Minciuna nu fiind doar a zice un neadevăr, îți zic că plouă, dar e soare afară. Minciuna, în esența ei, este ceva mult mai adânc, este tot ce nu este dumnezeiesc. Poți să spui lucruri foarte bune, dar dacă nu sunt în Duhul lui Dumnezeu, sunt minciuna. Sunt cuvinte care dintr-o dată parcă vă învie, parcă dintr-o dată te trezești în altă lume, altă înțelegere, o lumină, ca să zic așa. Aici este ceva din prima înviere. E sufletul care începe să învie. Cuvântul care acum este perceput ca viu și nu doar informație moartă. Asta e energia cuvântului. Cuvântul viu și care te învie. Și înviat fiind de vreun cuvânt oarecare sau, în fine, ce a pus Dumnezeu în sufletul tău, după aia încep să-ți devină vii și cuvintele Scripturii și să te însufle. Asta e sufletul care începe să învie. Și când, contrar acestora, citești niște lucruri minciuni de astea de omului care se bălăcește în minciuni și simți așa împovărat și parcă e o travă ce vezi acolo, nu știi dacă e adevărat sau nu, dar te simți așa împovărat. Energia mortală a cuvântului minciuna. Minciuna și moartea sunt același lucru. Minciuna nu fiind doar a zice un neadevăr, îți zic că plouă, dar e soare afară. Minciuna, în esența ei, este ceva mult mai adânc, este tot ce nu este dumnezeiesc. Poți să spui lucruri foarte bune, dar dacă nu sunt în Duhul lui Dumnezeu, sunt minciuna. Rezultatul lor este acea otravă, acea moarte a sufletului, unde ți se tâmpește sufletul, pici iar în deznădejde, pici iar în îndoielnicie, în necredință, frică și toate lucrurile astea care sunt ale întunericului, între altele. Astea sunt pentru cel care are Duhul deosebirii, pe linia asta deosebește, între altele prin efectul cuvântului pe care îl are în sufletul tău. Dacă dintr-o dată ți se învie sufletul și parcă, în ciuda tuturor lucrurilor, simți că e pace, că Dumnezeu e bun, că e atotputernic. Uite că asta este ceva din acea înviere. Învierea prin cuvânt, și asta este lucrarea bisericii, cuvântul care, bineînțeles, că altă energie are dacă este trăit de persoana care îl dă. Nu cuvânt teoretic, am citit de la pagina 60 până la 120 și acum vă repet ce scrie acolo, ci cuvânt cât de cât trăit, cuvânt cercat. Spune Părinte Sofonie minunate despre puterea cuvântului pe care avea Sfântul Siluan, dar observ din aceeași carte că nu toți îl percepeau la fel. Deci, suflete mai sensibile, mai vii, suflete mai moarte, mai insensibile, cadavrul e insensibil. Asta este prima înviere. Și cei care au parte de această înviere nu se vor mai nedreptăți de a doua moarte. A doua moarte, până la urmă, nu este moartea trupului, ci despărțirea finală a sufletului de Dumnezeu, ferească Dumnezeu de lucrul ăsta pe tot sufletul viu.